Am găsit. Bună seara! Ne-am întâlnit astăzi să participăm la lucrările ședinței ordinare a Consiliului Local Broșteni. Da, prime ședințe din anul 2016. Din 14 consilieri locali convocați, sunt prezenți toți 14 consilieri locali convocați. Ședința este legal constituită. Dau cuvântul președintelui de ședințe, domnul Păușeru Mircea. Bună seara! Vă facem cunoscut că prin dispoziția primarului numărul 17 din 22 ianuarie 2016 a fost convocată ședința ordinară Consiliul Local al orașului Broșteni, județul Suceava, în ziua de 28/01/2016, ora 17, la sediul primăriei orașului Broșteni, județul Suceava, cu următoare ordine de zi. 1. Aprobarea procesului verbal încheiat în ședința ordinară a Consiliului Local Broșteni din data de 16/12/2015. 2. Proiect de inițiator secretar Paraschivei Năstase Elena. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea revizuire 2 a amenajamentului pastoral întocmit pentru pășunile proprietate privată a orașului Broșteni de Suceava. Inițiator primar Chiriac Nicolae. 3. Proiect de hotărâre privind acoperirea definitivă din excedentul bugetului local a deficitului secțiunii de dezvoltare pe anul 2015. Inițiator primar Chiriac Nicolae. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea utilizării excedentului anului precedent pentru finalizarea cheltuielilor secțiunii de funcționare și a secțiunii de dezvoltare pe anul 2016. Inițiator primar Chiriac Nicolae. 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului local și a bugetelor activităților autofinanțate ale orașului Broșteni, județul Suceava. Inițiator primar Chiriac Nicolae. 6. Discuții cu privire la strategia de dezvoltare durabilă a orașului Broșteni, județul Suceava, 2014-2020. Asta este ordinea de zi. Supun spre aprobare ordinea de zi, dacă mai sunt de adăugat ceva pe ordinea de zi. Dacă aveți propuneri. Dacă nu, supun spre aprobare actuală ordine de zi. Cine este pentru? Unanimitate. Împotriva, abțineri? Unanimitate. Și atunci trecem la punctul 1, la ordine de zi. Aprobarea procesului verbal încheiat în ședința ordinară a Consiliului Local Broșteni din data de 16/12/2015. Aici este o mică greșeală, dar nu e problemă. 23/11/2015 la mine, dar am modificat, doamna secretară, treaba e bună. S-a strecurat o mică eroare. Numai cine nu muncește, nu greșește. Ea muncește mult. Și dacă aveți ceva la procesul verbal, l-ați citit, nu? Că ați primit materialele, cred că nu? Am primit de luni. Nu? Luni. Nu, de bine. De bine? De bine sau bățat? Ați avut timp să le studiați. Dacă este ceva la procesul verbal, dacă nu, îl supun la vot spre aprobare. Este? Nu este. Supun la vot numărul 1. Aprobarea procesului verbal încheiat în ședința ordinară a Consiliului Local din 16/12/2015. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate. Trecem la punctul 2 al ordinii de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea de revizuire 2 a amenajamentului pastoral întocmit pentru pășunile proprietate privată a orașului Broșteni, județul Suceava. Inițiator primar Chiriac Nicolae. Îi dăm cuvântul domnul Chiriac, primar. Domnul vice, să dau? Da. Aici ar fi inițiatorul. Revizuire 2. Revizuire a amenajament în cadrul licitației care am avut-o pentru închirierea pășunilor au rămas neadjudecate un număr de 4 sau 5 pășuni, dintre care cea mai mare Cap de Al Neagra de aici, care n-au fost, deci repet, adjudecate și în felul ăsta, prin revizuire, o să scoatem la licitație celelalte trupuri. Da. Deci am procedat la revizuire ca să nu... Deci în legislație
După ce am ținut licitația, s-o mai modificat legislația. Și atunci, ca să rămână același preț care l-am avut anul trecut, trebuie să modificăm, facem o nouă revizuire a amenajamentului, revizuirea... Deci aici n-am, e verificat și aprobat. Eu am mers în aceea zi când vi l-am trimis, e verificat și aprobat de Direcția pentru Agricultură. Trebuie să aprobăm noi în ședință de Consiliu ca să le trimitem înapoi hârtiile să fie valabile și să scoatem cele 4 sau 5 care ne-au mai rămas, 4-5, le scoatem la licitații cât mai repede ca să... Dar care sunt cele 5? Cap de al neagră e cel mai mare, în rest de 2 hectare. Cap de al neagră, Plai Bolătău, unde alea pietre, cum îi spune? De Lugano? De Lugano. Sunt una sau două, nu mai țin care sunt mici, nu mai țin. Aici este devizile care se execută. Da, devizile s-au modificat toate ca să putem respecta să rămâie același preț care am avut. E conform legii, văd că este domnul inginer la Camera Agricolă, Mircea Straton. Da. Discuții dacă aveți la punctul 2. Da? Aveți domnul Barului. Deci înainte de a se scoate la licitație pentru închirieri sau ceva, cred că dintr-o omisiune, totuși că boia a rămas fără izlaz, deci nu a fost prins pentru curățare de lucru. Ce soluții putem găsi? Cât timp a fost... Deci noi trebuie să-l curățăm ca să-l putem băga. Deci ele au fost băgate numai alea care sunt curățate. El e curățat parțial, de propriu, nu a curățat. Numai dacă îl curățăm, după aia îl putem introduce. Tot printr-o revizuire. Amenajament se poate introduce. Exact cum am procedat acum, printr-o revizuire a amenajament, se poate introduce în amenajament. Când s-ar mai putea face revizuire? Se poate face, nu e problemă, nu se poate face revizuire. N-au izlaz. Iau izlaz, deci nu... Cât e, dar... Deci trebuie să vedem cum facem ca să putem curăți și după aceea să-l pregătim. Da. Deci ele s-au luat că nu numai astea, mai sunt niște care nu sunt trecute. Și, deci s-au luat cele care... Există riscul pe aia să se croată pentru fond forestier și să se terminiți la asta. Nu ne ia fondul forestier. Deci tot noi dacă facem cerere să-l băgăm în fondul forestier. Nici Văldița n-are izlaz, erau crescători de animale. Da, ei n-au de mult. Ăștia care făceau scandal că nu mai au izlaz. De mult, da. Da, dacă mai este, da, domnul Bălan? Aici, domnul Mihai, domnul viceprimar, am înțeles că matale te-ai ocupat. Aici, la devizile astea, s-au făcut în baza hotărârii de guvern 78-2015, să înțeleg, nu? Care a scris aici, la capăt, zice, centralizator privind calculul prețului minim de închiriere concesiune conform HG-ul 78 pentru... Da, deci fiecare fac. Și clar. Calm. Deci el e trecut, și trecut, e trecut în față. Nu s-a făcut de noi. Corect, am văzut, da. Am plătit 6 milioane la Camera Agricolă și ei nu... Am înțeles că sunt niște sume și trebuie făcut în baza unor norme. De timp. E făcut de Camera Agricolă. Corect. Modificarea. Noi am plătit 6 milioane la ei și ei ne-au făcut. Și e făcut în baza unei hotărâri de guvern. Da. Deci nu e. Deci e exact în baza hotărârii. Deci ei mi-au modificat, n-am modificat eu. Altfel trebuia un specialist semneze. Deci eu l-am, dar vedeți că e semnat. Nu că nu era semnat, eu în ziua aia am venit. Dacă mai este cineva care să ne vine domnul vice? Care vrea să cuvântul? Deci am înțeles că mai sunt astea 4 grupuri care nu au fost consultați să fie. Domnul zice, deci astea 4 trupuri mai Cap Deal, Plai Bolătău, de Lugano și Alfat Draganu. 4 care nu au fost la licitație, care urmează a fi scoase, mediatizate și deja crescători de animale interesate. Aici sunt 30
34 au fost licitate. Deci 3 mese. Astea 3 am și în circuit. Cap de al Neagra, Plai Bolotău, ai spus, da? Și de Luganu, nu? Da, de Luganu. La de Luganu și la Cap de al Neagra au fost șoferi, dar au fost greșite, sau cu lipsă de certificate. S-au avut la dosar. S-ar putea să mai fie, eu nu știu, trebuie să mă uit exact. Da, nu, aici a scris, verificat direcția pentru agricultură Conceava, inginer Vasile Tonigar. E de tot. Eu în ziua aia când așa v-o trimis, eu atunci am fost la Suceava și la Când am umblat anul trecut. Mai să loc? Dacă mai sunt la punctul 2 al ordinii de zi. Nu, dar trebuie verificat domnul Balanț. Nu mai sunt scaune afară. Da, e clar. Dacă nu supun la numai o secundă, vot, dacă îmi permiteți, acum că nu făcut o scrie în glumă. Dacă nu verificăm peste 4-5 ani, s-ar putea să ne verifice alții din noi și ai experiență la capitolul ăsta. supun la vot proiectul de hotărâre prin aprobarea revizuire 2 a amenajamentului pastoral întocmit pentru pășunile proprietate privată a orașului Brășnev de Suceava. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Punctul 2. Punctul 3 al ordinei de zi, proiect de hotărâre privind acoperirea definitivă din excedentul bugetului local a deficitului secțiunii de dezvoltare pe anul 2015. Inițiator primar Chiriac Nicolae. Doamna contabilă? Utilizarea excedentului și am cerut. Da, anul 2015 a fost un an deosebit de bun, în punct, vreau să spun, cu privire la și la gradul de colectare a veniturilor proprii și la gradul de acoperire și a cotelor pe care le-am primit pentru echilibrarea bugetului local. Am cam făcut cam tot ce s-a propus și tot ce s-a aprobat prin rectificări succesive de buget. Știți că am venit pe parcursul anului cu rectificări de buget, am mai pus pe acolo pe unde a trebuit. Zic eu că s-a făcut destul de multă treabă, să și vede în urmă. Și în aceste condiții, încheierea exercițiului bugetar s-a soldat cu un excedent în sumă de 500.962,25 lei. Acest excedent, în primă fază, acoperă deficitul secțiunii de dezvoltare. Știți că bugetul se execută pe cele două secțiuni, de funcționare și de dezvoltare. Deficitul secțiunii de dezvoltare în anul 2015 a fost de 328,498,93. Potrivit normelor de închidere a exercițiului bugetar. Primul lucru care se face la încheierea exercițiului bugetar este acoperirea deficitului secțiunii de dezvoltare din excedentul anului cumulat. De aceea, prima hotărâre pe care ne-a cerut-o în trezorerie a fost aceasta cu acoperirea deficitului secțiunii de dezvoltare, care a fost în sumă de 328,498,93 lei. Aceasta este prima hotărâre pe care trebuie să o aprobăm. Vă citesc Toată lumea. S-a primit. Legea 273 pe 2006 a finanțelor publice locale, articolul 58 litera C, prevede acoperirea definitivă a excedentului anului care s-a încheiat pe cele două secțiuni. În speță, noi avem de acoperit secțiunea de dezvoltare. Dacă așa prevede legea, nu ne putem opune și nu pot decât să supun la vot punctul 3 al ordinei de zi. Cine este pentru? Împotriva, abțineri. Trecem la punctul 4 al ordinei de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea utilizării excedentului anului precedent pentru finanțarea cheltuielilor secțiunii de funcționare și a secțiunii de dezvoltare pe anul 2016. Tot, doamna Niculina, dau cuvântul. În aceleași condiții, în conformitate cu prevederile articolului 58 la alineatul 1, literele A, B,
și C din legea 273 pe 2006 privind finanțele publice locale, cu modificările și completările ulterioare. Excedentul rezultat la încheierea exercițiului bugetar al anului 2015 în sumă de 500.962,25 lei. Ne-am gândit că îl putem utiliza în felul următor. 200.000 pentru finanțarea secțiunii de dezvoltare în anul 2016 și 300.962,25 pentru acoperirea temporară a unor goluri de casă. La fel, această hotărâre ne-a fost cerută mult mai repede în trezorerie și am fost nevoiți să o transmitem cu propunerea asta, întrucât pentru plata salariilor la spital, care a fost pe data de 15/1, nu aveam încasări, nu aveam de unde acoperi această plată și am fost nevoiți să acoperim prin acoperire temporară gol de casă suma de 300.962. Ulterior, făcând bugetul și întinzând sumele care le-am primit, anul ăsta, din păcate, n-am mai primit așa sume ca anul trecut, legea bugetului de stat 338 pe 2015 cu privire la bugetul de stat pe 2016 o prevăzut repartizarea sumelor și a cotelor din impozit pe venit într-o altă formulă. Sumele pe care le-am primit au fost mai puține și în consecință la proiectul de buget pentru anul 2016 ne-am văzut nevoiți să cuprindem deficit o sumă de 300.000 pentru finanțarea cheltuielilor de dezvoltare. Deci o să urmeze propunerea inițială cu 200.000 finanțare secțiunii de dezvoltare și 300.962,25 acoperiri gol de casă. În proiectul de buget pe care l-am propus dezbatere și spre aprobare, o să venim cu 300.000 deficit secțiune de dezvoltare. La fel, legea finanțelor publice locale prevede că asta este procedura și normele de închidere a exercițiului financiar, asta e procedura care se utilizează ca să putem porni în anul următor cu buget și cu ce avem nevoie. De asemenea, Liceul Tehnologic Nicolae Nanu pe sursa E s-a încheiat cu un excedent de 50 de lei, 91 de 51 de lei, care se reportează în anul 2016 pentru finanțarea aceluiași buget, deci pe secțiunea de funcționare. Să înțeleg că acel deficit de 300.000 se echilibrează cu ăsta, da? Din bugetul mare. Da. Cel din bugetul mare se echilibrează din excedentul anului 2015. Dacă mai sunt discuții, dacă nu se pun la vot. Punctul 4, proiectul de hotărâre privind aprobarea utilizarea excedentului al unui precedent pentru finanțarea cheltuielii de secțiuni de funcționare și a secțiunii de dezvoltare pe 2016. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Unanimitate? 14. Trecem la punctul 5 al ordinii de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului local și a bugetelor activităților autofinanțate ale orașului Broșteni, județul Suceava. Inițiator primar Chiriac Nicolae. Dau cuvântul tot. Da, Marcelina. Prezintă eu. După cum am spus și în precedenta expunere, legea 339 a bugetului de stat pe 2015 a fost aprobată și publicată în monitorul oficial în 19 decembrie 2015. În termen de 45 de zile de la publicarea legii în monitorul oficial, Consiliul Locale dezbat și aprobă bugetele locale, bugetele inițiale cu care să poate funcționa în anul 2016. În aceste condiții, după ce am primit de la Direcția Generală, de la Administrația Județeană a Finanțelor Publice Suceava, sume defalcate din TVA pentru finanțarea cheltuielilor descentralizate la nivelul comunelor, sume defalcate din TVA pentru echilibrarea bugetelor locale și de la, prin adresa numărul 78 din 18/1/2016, am primit aceste sume pe an și repartizarea acestora pe trimestre, precum și de la Consiliul Județean, în data de 15/1/2016, am primit sumele din cote defalcate și sume din TVA pentru echilibrarea bugetelor locale, care au fost aprobate prin hotărârea Consiliului Județean numărul 2. De la Consiliul Județean, în anul 2016, în bugetul inițial, avem o sumă foarte mică de 93.894 de lei,
De la Administrația Județeană a Finanțelor Publice Locale avem o sumă de 919.000 lei și avem sume defalcate din TVA pentru finanțarea cheltuielilor decentralizate la nivelul comunelor, orașelor și municipiilor, care se utilizează pentru finanțarea cheltuielilor cu salarii, sporuri, contribuții în unitățile de învățământ, suma de 2.506 lei, cheltuieli prevăzute la articolul 4, aliniat 2, litera B și D din Legea Educației Naționale, care finanțează cheltuielile de funcționare a unităților de finanțare de bază, suma de 318.000 lei pentru finanțarea drepturilor asistenților personal ai persoanelor cu handicap și indemnizațiile lunare și suma de 23.000 lei pentru ajutor de încălzire care se alocă beneficiarilor de ajutor social. Cu aceste sume primite, ne-am bătut capul vreo 3 săptămâni și am inițiat proiectul de buget pe care l-am transmis dumneavoastră și îl propun spre dezbatere. În afară de aceste sume primite, în bugetul local se prind veniturile din impozite și taxe de la populație, venituri din închirieri și concesiuni, venituri din utilizarea pășunilor, material lemnos de pe terenurile date în administrarea ocoalelor silvice, venituri din amenzi și despăgubiri. Toate astea cifrează pe anul 2016, în bugetul inițial, suma de 8.699.334 la partea de venituri și la partea de cheltuieli 8.999.334 cu un deficit de 300.000 de lei care finanțează secțiunea de dezvoltare. Datele au fost cuprinse în buget la partea de venituri pe articole și pe cheltuieli, pe indicatoare de venituri, la partea de cheltuieli, pe capitole de cheltuieli, titluri, până la articol și aliniat. De asemenea, în bugetul activităților autofinanțate, care cuprinde activitatea unității medico-socială și activitatea căminului de copii cu program prelungit GPT-ul, cuprinde la partea de venituri 1.150.840 și la partea de cheltuieli aceeași sumă 1.850.840. Repartizarea pe trimestre, la fel, o trebuit să o facem ținând cont de sumele pe care le-am primit și felul în care ne-au fost repartizate pe trimestre. În același buget inițial, dacă ați observat, se face și o estimare a veniturilor și cheltuielilor pentru următorii 3 ani, 2017, 2018, 2019. De asemenea, pentru acești ani am primit sume și cote defalcate, după care am completat cu veniturile proprii și am făcut echilibrare. Dacă sunt discuții, mai aveți ceva de spus? Eu nu. Am prezentat. Și dezbateri, dacă sunt discuții? Nu, dacă sunt întrebări. Întrebări? Am procedat la publicarea bugetului, ca așa prevede Legea Finanțelor Publice, publicare pe site-ul Ministerului de Finanțe, pe pagina orașului Broșteni, și a bugetului și a listei de investiții pe care ne-am propus să realizăm în anul ăsta. Asta este bugetul cu care începem. Sperăm din tot sufletul că pe parcursul execuției bugetare o să mai primim sume pentru echilibrare, în așa fel încât să putem acoperi. Avem rămas pe trimestrul 4 descoperit serviciu public, urmează în vară se va transforma în societate comercială sau va fi înregistrat ca personalitate juridică serviciu în subordinea Consiliului Local și în condițiile astea se va face mișcare în buget, se va transforma. Ne obligă legea. Ne obligă legea până în iulie să facem lucrul ăsta, o să vedem cum o să procedăm. Deci în faza inițială, trimestrul 4 nu este acoperit pentru acest serviciu. O să vedem ce se întâmplă. Rectificare bugetară. Probabil că o să fie mai mult decât așa am spus, a fost Dacă nu sunt discuții, supun la vot. Cine? Domnul Șancariu? Nu, domnul Șancariu, care mai au. Da, aveți cuvântul.
În ședința Comisiei Economice am dezbătut de larg bugetul prezentat de către inițiator, având aproape și lista obiectivelor de investiții în 2016, să vedem ce acoperiri bugetare sunt și dacă cuprind nevoile cetățenilor. Vreau să vă spun că am avut o propunere în decursul anului 2015 legat de parcarea din fața grădiniței, acolo unde a rămas pământ, noroi și acolo este un trafic destul de mare pentru copilași. Am înțeles că a fost prins și pavarea acestei parcări. Credem că este un buget echilibrat, asigură funcționalitatea tuturor instituțiilor care sunt finanțate de către primărie de pe teritoriul orașului. Mai rămân circa 1.927.399 de bani pentru delay pentru investiții și vom vedea pe parcurs ce se întâmplă. Eu zic că bugetul, din punctul de vedere al Comisiei Economice, noi am dat avizul pentru acest proiect de hotărâre și toate colegii să fie votat. Da, domnul Bălan, aveți cuvântul? Având în vedere că domnul Șancariu face parte din Comisia Economică și dânsul, ca un vechi consilier ce este la al 4-lea mandat, o considerați că bugetul este bine construit și este bun, e o singură chestiune o să ridic. Am ridicat-o și anul trecut, o ridic și acum. Am ridicat-o și domnul primar și domnul viceprimar, o ridicat-o și domnul Șancariu acum. Deci, la lista asta de investiții care este aici, anexa 3, rugămintea mea este și chiar cam îl lua vedere să filmeze. Deci, în zona aia la grădiniță, nu că trec eu pe acolo, că unii mai fac tocul și o să trece balan pe acolo și are nevoie să-i asfalteze. Deci acolo când este toamnă sau primăvară, noroi este până la genunchi. Trec copilașii de 2, de 3, de 4 ani, când îi duce maică să-i bage în mașină, prima dată prin noroiul ăla îl bagă. Cred că există posibilitatea 40 de metri pătrați, am vorbit și cu domnul Mihai Molodinski. Dacă deci vorbesc eu acum, domnul, când vorbesc noastră. Rugămintea mea este ca odată și odată, domnul primar, eu știu, poate la anul va fi alt primar, în primăvară, în iunie, poate nu se încete. Să pună și acolo 40 de metri pătrați, poate să treacă copiii să meargă omenești. Atât, în rest bugetul. Dacă ăștia-ți bani... Este prins. Eu am mai specificat ca să... Da, domnul Baran, dacă aveți ceva mai nou. E prins, da. Eu n-am văzut-o. Domnul Baran, aveți cuvântul? Vreau să-i spun domnului Balan că să citească bine documentele, pentru că pe versul la pagina cu investițiile din buget este prins. Este prins articolul amenajare parcări. Nu este prins special, este strada. Acum vorbesc eu. Așa, domnul Balan, nu vă băgați. Amenajare parcări alei prin pavare și bordurare în cartier minier orașul Broșteni. Da. Prins. Și strada Înviere. Este. Aceasta am strada Înviere. Trebuie oprit și strada Înviere și trebuie oprit și strada Înviere pe Bulevardul Morților. Bulevardul Morților, da. Lăsăm cu gluma la o parte, dacă aveți ceva nou. Da, domnul Baran, da, domnul Nu e. Anul ăsta nu. Ba da, este. În buget sunt prinși bani. Astea sunt investiții. Pe reparații sunt prinși bani pe reparații. Care avem drumuri comunale, drumuri comunale și reparații curente. Deci drumul neagră să băga și unii mai sus. Da, de miliard jumate. Miliard jumate pentru drumuri comunale. Da. Perioada mai lungă de timp. Nu, de ele nu se prind în lista de investiții. Ele sunt prinse în fiecare an, noi majoritatea lucrărilor le-am făcut după iunie. Pentru că mai vin rectificări. Anul ăsta, deși am primit mai puțin bani, avem asigurat secțiunea de funcționare și la primărie, și la spital, și la școală, inclusiv decembrie. Deci am avut ani când secțiunea de funcționare nu aveam decât până în primele 3 trimestre. Pentru că erau condiționate plata salariilor de încadrare într-un plafon de cheltuieli de personal, care au fost eliminat. De ce bani mai facem roșu, o să intre la rectificări? Majoritatea pot să intre pe investiții. Deci nu mai avem de acoperit funcționarea spitalului sau a
deși au crescut salariile, s-au acoperit toate. Am încercat să acoperim că e și obligatoriu. Deci, e obligatoriu și prin legea bugetului și prin legea finanțelor publice suntem obligați să asigurăm secțiunea de funcționare, care cuprinde cheltuieli de personal, cheltuieli cu bunuri și servicii, transferuri însemnând burse, însemnând transferul către asociația sportivă, cât o să putem pentru asociația asta Muntenii Broștenului. Am prins, nu atât cât s-ar fi dorit, dar o trebuie să pentru asociația sportivă am avut o întâlnire pe GAL, începând cu anul ăsta, pe GAL se pot depune proiecte și de către oraș și peste 2 săptămâni o să ne întâlnim iarăși, a fost și domnul Daniel Câtea. Primul proiect care îl propunem noi pe GAL e modernizarea bazei sportive. El a fost interesat, ne-a adus un proiect și e eligibil la finanțare pentru GAL, Valea Bazinul Dornului. Celelalte comune au beneficiat de sprijinul GAL-ului. Da, e prima dată când intră orașul pe GAL cu posibilități de a... Până acum nu se puteau accesa pe... Nu, au intrat și orașele de acum. Le trebuia un oraș, de anul ăsta s-a băgat și pentru oraș o parte din... În ce sumă? Cam cât ar... Nu, sumele sunt mari, nu contează, depinde de proiect. Proiectul trebuie făcut proiect. Până la 100.000 de euro? Până la 100.000 de euro. Dacă mai sunt. Cred că, domnul primar, vă rog să faceți o specificație aparte. Noi, dacă tot suntem la buget, taxe și coste locale și toate astea, cetățenii ne-au acuzat că noi în Consiliul Local am majorat taxele și impozitele și de-aia ei plătesc asemenea sume la... Să nu zică lumea că facem noi politică, o loc pe scurt, că ne-am documentat doamna contabilă, să explice de unii provine nu din hotărârea din Consiliul Local. Noi nu am majorat, noi am rămas cu taxele și impozitele la nivelul anului 2015. Anul 2016 s-a modificat codul fiscal. Legea 227, aprobată în 2015 privind codul fiscal, a adus o serie de modificări și în calculul impozitelor și taxelor locale. Modificările importante sunt cu privire la calculul suprafeței construite pe metru pătrat s-a modificat prin hotărâre deci prin legea, prin codul fiscal. Legea 227. În acest caz e clar că crește valoarea clădirilor, nu foarte mult. Valoarea clădirilor nu foarte mult. La un apartament, mă scuzați, la un apartament la bloc cu 7 lei. Aia nu e sumă mare. Deci nu, dar problema e la terenul. Problema... 7 lei la metru pătrat. Lăsați să explice ca să poată să vadă. Dificilă și va fi greu și de explicat și greu și de încasat, pentru că odată se impozitează terenul de sub construcții. N-a fost până acum. Începând cu 2016, terenul ocupat de construcții se impozitează la tarif de curte și construcții. De suprafața declarată în registru agricol, ca și curte și construcții, are tarif special și în afară de curți construcții, din următoarea categorie de teren intravilan, se impozitează la preț de curți construcții suma de 400 suprafața de 400 de metri pătrați. În aceste condiții, pentru zona A, impozitele sunt diferite față de Cotârgașul, care e în zona D, față de Volda, care e în zona D, deci și destul de mare. Nu pot să vă dau un exemplu. Deci depinde de la caz la caz, nu sunt două cazuri la fel, pentru că vă explic, deși terenul este în Haleasa, de exemplu, în zona 2 sau 3, dacă domiciliul persoanei în cartier, în oraș, se impozitează terenul din Haleasa la valoarea terenului din oraș, deci de la domiciliu. Deci sunt niște anomalii în codul fiscal la care nu avem ce le face. Deci dacă ai terenul în Cotrăgaș, plătești valoarea, dacă stai în Broșteni, plătești la valoarea din Broșteni. Deci de-aia nu plătești la fel, poți să fie aceeași suprafață de teren în Cotrăgaș. Dacă ai domiciliu în Cotrăgaș, e o sumă mică și dacă locuiești în Broșteni, e o sumă mai mare. Și ideea lui, ca să încheiem, deci e obligatoriu să plătești 400 de metri pătrați curți construcții, plus terenul de sub casă. 100 de metri pătrați de curți construcții e în jur de 1.000.000 de lei, plus sau minus. Deci, dintr-o dată, o persoană care avea declarată curte construcții 100 de metri,
mai este obligată după codul fiscal care e dat de guvern să mai plătească încă 300, chiar dacă este arătură sau fâneață, până la 400 și să mai adaugă și terenul de sub casă. Și asta o dus la dublarea impozitului pe teren la cei care nu au avut declarată tot curtea construcției ca și completă cât o avea. Că pentru că unul care a declarat că are 400 de metri curs construcții sau 500, la ăla nu-i mai crește nimica. Deci prețul la curs construcții nu a crescut. Dar a crescut faptul... Hotărârea aia de guvern a fost dată să crească cu 1,2% și după aia fiecare Consiliu Local decide să dublează sau să mărește până la 20%. Noi n-am umblat la nimic. Ne-am la nivelul anului 2015. Anul trecut. S-au păstrat valorile. Noi n-am mărit nimic, dar codul fiscal... Dar codul fiscal a mărit. Valoarea metrului pătrat la construcții... Codul fiscal, deci mai repetată, nu a mărit. Dar au dus la impozitare minim de 400 de metri pătrați curs construcții, plus 100 de metri de sub casă care nu au plătit, numai la aia e 1.000.000 la impozit. Și e incorect să spunem că s-a dublat valoarea taxelor. Nu s-a dublat valoarea, s-a dublat banii. Că s-au adunat 1.000.000 de sub casă, plus încă 200 de metri cel puțin la curțile construcții sau 300. Aia 400. Aia 400 care au avut sau nu au avut. Obligatoriu, dacă nu se află în curte. Noi am tipărit câteva care are răbdare. Dacă tot a doua lege care au aprobat-o guvernul, de exemplu, fiecare persoană fizică are dreptul să declare persoană falimentară. N-am servici, de exemplu eu. Nu am servici, nu am venit, nu am nimic. N-am în momentul personal, nu știu dacă e dată. E dată lege, da, e dată lege. Tot îi spun acolo, nu știu, n-am avut niciun caz. Ca să ne spună adică ce demersul ar trebui să fac eu practic acum, să vin la dumneavoastră și ce mi-ar trebui ca să mă declar persoană falimentară? Sincer, n-am știut legea, ca să știu. Deci mă autolistez și o citesc. Asta cu impozitul ne-am documentat toți ca știm că la început, deci e greu să-i explici și... Deci nici eu nu înțeleg de ce dacă am caz în Haleasa, cum a venit doamna Gabriel, nevasta lui Trombuș. Nu știam cum să-i spun. Deci ea spune, cum vecinul meu din Haleasa are aproape aceeași suprafață și eu plătesc mai mult ca el. Citind acolo și documentându-l, calculatorul bagă imediat programul, la ea apare domiciliul în zona A, între locuri, și îi se impozitează terenul din Haleasa ca și cum l-ar avea în Broșteni. Și mai este greu să-i explici unui om să înțeleagă de ce iei 300 de metri din hrapă și îl bagi în curs construcții. Pentru că așa prevede legea și automat îți ia calculatorul de acolo și să-l puni. Acum am înțeles că... Normal, legea prevede, dar trebuie să înțelegi oameni. S-a mai făcut o modificare. Așa de tragic numai pentru oameni, S-a făcut o... oameni, nimic nu se face pentru oameni, dar de la oameni să ia în control. Da, aici nu suntem noi vinovați că codul fiscal e dat de guvern. Dar cine ar putea controla codul fiscal? Doar primărie sau Consiliul Local ar putea să facă și hârtii să-l trimit înapoi la guvern. Aprobat de Parlament. Legi organice. Legi organice. Singura chestie. Sunt contra carat. Cum? Adică faceți niște dumneavoastră aici în Consiliul Local și cu alte Consilii Locale, tot Parlamentul lor. Sau grevă, dar abia a apărut. Dacă noi abia am învățat și noi, de-abia ne-am lămurit de ce o sări sumele, că nu știam nici noi. Erau cazuri, deci asta, codul fiscal ăsta e aprobat, e propunerea guvernului Ponta, aprobat de Parlamentul României în 2015. Dacă un cetățean avea 3 trupuri de pășuni, 3 trupuri de pământ, deci 3 loturi de pământ, la toate 3, deci la un lot plătea 400, la un lot 400, la un lot 400. Guvernul Cioloș a venit să spus, bă, nu e în regulă. Dacă are 3 loturi de teren, plătește un singur 400 și nu mai plătește și pentru celelalte nu de două. Fiecare lot îți bagă 400. Da. Dacă o să observe, eu bănuiesc că dacă o să observe cu oamenii nu o să plătească, o să o mai corecteze, eu sunt convins, pentru că sunt multe anomalii, dar noi nu avem ce le facem. Asta toată țara te nu lucrează Guvernul României, știi, lucrează tacit. Ei pun o lege, anul trecut când s-a aprobat legea aia, prin confiscare, prin neplată taxe și impozite, vine statul obligat prin cineva să te execute, să iei bunuri din casă, pentru neplată, amenzi și restul chestiilor. Asta merge tacită, 3-4 ani, ca să nu nebunească oamenii din cap din prima să-i stresează, și după 3-4 ani vine călare peste tine,
Ia ești tu afară și dăm tu mie bunurile că este lege dată. Deci așa se lucrează. Eu ce mai spun o dată, că poate o să uite și lumea. Deci Consiliul Local nu a mărit taxele nici anul trecut, nici anul ăsta. Ce ne revenea nouă, pentru că ne-a dat mână liberă să mărim și noi. Deci noi le-am păstrat. Dar ce a mărit codul fiscal, ăla e. Normal, tot pentru taxe și impozite am venit și noi aici să vedem despre ce vorba, că putea să fie 100 azi în ședința aici. Permiteți și mie. Deci ca să mulțumim domnul Costică Creștea, părerea mea este că Consiliul Local poate să facă, în urma discuții care au fost pentru aprobarea bugetului, o adresă prin care mai mulți cetățeni din comunitate, cât și consilieri locali, și-au manifestat nemulțumirea față de această mărire de vedere exagerate a codului fiscal. Trimisă la prefectură și prefectura, probabil și alte comunități locale din județul Ceaușescu, se trimite la guvern. Deci asta ar fi singura soluție legală și corectă. Și trebuie discutată ca să o luăm corect, nu cu consilierii locali. Trebuie discutată în primul... Nu, trebuie discutată cu parlamentarii. Că e dată de Parlament. Eu o să vină și ea. Deci Cioată, Bereanu, Flutur și alții, cum au venit Flutur azi în Broșteni să-și facă campanie electorală, trebuie pusă am discutat cu Flutur, că a venit aici și am spus, domnule, trebuie să ieșiți că poți să dați explicații. Toată lumea vine la primărie și la Consiliul Local. Și noi n-avem nicio... Numai puțin, dar ce s-ar întâmpla dacă 100 de oameni și-ar face domiciliu în Dârmoxa? Sau în Crucea. Da, corect. În Dârmoxa. Ar fi dar dacă trebuie să o zonă de vedești sau în Crucea. Spațiu. Nu există. Nu. Păi, 100 de oameni își fac domiciliu în Dârmoxa, ei au casă în sigur. Mult mai simplu. Tot o plătești. Da, o plătești. Da. Sau o societate își poate muta, 4 societăți își face sediu. Din nota 10, uite informații din nota 10. În Comuna Crucea sau undeva. Exact, pleacă din Broșteni în Dârmoxa. Și plătește taxele și impozitele. V-am dat un exemplu că există diferență, nu că... Deci nu te scapă de a-ți introduce diferența dacă tu ai numai 100 de metri curs construcții declarate și până la 1000 de metri de cât ai, 900 arătură. Ori o ai în Dârmox sau oriunea, obligatoriu să ia 300 de metri din arătură și să-l aduci în curs construcții, care aici ai prețul mare. Pentru că nu... 400 plătești minim, indiferent unde ai te. Deci curtea și 400. Acum știți fiecare, că Lemna Rebecca la București a făcut și eu cât de grevă acolo, să rezolve ceva, să rezolve Petișor Cipoier și fiind de sindicatul fost și tot în grevă sau într-o grevă cu IMR-ul. Ei, Broșteniu și așa e sângerat, complet, nu este niciun loc de muncă nimic. Probabil că în viitor, poate să nu spunem anul ăsta, că sunt niște bani dați pentru investițiile, am înțeles, pavaj colo, pavaj colo, pavaj colo. Doamne, nu e nimic de zis, s-au frumusețat Broșteniu, partea cea bună. Ceva pentru oamenii ăștia. De exemplu, eu sunt acasă de un an de zile, vreau să-mi caut un serviciu în orașul ăsta, numai nu-l găsesc. Ceva pentru, nu știu, comunitatea asta, pentru viitorul omului. Adică dacă mi-ar spune unul, băi Constantin, vezi că tu ai de plată 20 milioane pe an, dar eu aș câștiga și 120 milioane, câte 10 milioane pe lună, să zic. Băi, aș achita și eu suma aia. Dar în schimb, de unde pot să o achit? Cum să o achit? Da, și încă o modificare... Sperăm ca parte din resurse, cum au cerut băiețele de la București, deci din lemn, să rămână aici și să o taie aici, pentru că ei își plătesc impozite. Bine ar fi. Da. Încă o modificare care ne obligă să, la încasarea impozitelor și taxelor, orice cetățean care are amenzi de plătit, este obligat să plătească amenzi. Nici nu deschide calculatorul mai departe, nu-ți dă voie. La fel, deci blochează, nu-ți dă voie să tai altă chitanță până nu se încasează amenzi. Pentru că amenzile au fost lăsate, la aceste amenzi nu creșteau dobânzi, penalități cum creșteau la celelalte impozite care erau stabilite pe termene de plată. Era considerată deja o sancțiune și atunci nu mai punea și penalizări la ea. Ei, acum au introdus obligatoriu, nu putem deschide... Eu sper ca să închei ce am eu de spus. Fiind an electoral, parlamentarii să se sensibilizeze și să modifice codul fiscal. Pentru că aici ne lovim de codul fiscal. Că la ei pot. Eu de asta am deschis subiectul, știu că... Eu sunt convins că ei când au votat, ce-au votat pe acolo, nici nu știu efectul. Pentru că noi l-am observat când a început calculatorul să ne dea sume. Ce aveți din casa? Guvernul României, domnul Cioloș, exact copy-paste. Copii ce fac norvegenii și vin și îi plătează la români, dar ei nu știu că norvegenii au 4-5 salariul pe lună, ei vin și ne pun nouă o greșeală a fost înlăturată de guvernul Cioloș. Deci ați propozează bani pentru România să îi planteze oamenilor în cap.
legile cum ar trebui să fie. Da, dar totuși guvernul ți-a luat o rectificat un pic o greșeală enormă care a făcut-o guvernul. Lasă-i dragul cu rectificările. Problema este că lumea n-ar de unii plăti, n-au ce mânca și nu există, nu-ți plătești tot dacă ai salariu, 12 milioane. Eu am deschis subiectul ăsta pentru că erau acuzați consilierii locali de majorarea taxelor și impozitelor. Noi l-am aprobat la fiecare Vă cum știți toți că au fost firma aia Leone de la Bistrița care vrea să facă cablajele alea auto. Ei, oamenii au 9.000 de angajați și au nevoie de 6.000. E dat pe internet, la ziar, pe toate județele țării. Ar trebui, domnule, nu știu, Consiliul Local, tot cineva să se implice. Să aducă măcar firma aia cu domnule, 6.000 de angajați, 6.000 de angajați, am Valea Bistriță, 12 miliarde de salarii pe lună. Ar avea omul de unde să trăiască. Și mulți oameni. Înțelegeți? Așa, noi degeaba securizăm Broștenii cu cameră de filmat, cameră de vedere, cameră peste toate stâlpurile. Fiecare ne vede când iasă din casă, dar aia tot pentru foame din stomacul nostru, nu pentru foame din stomacul altora, nu? Deci e critică situația, practic. Doar nu e simplu. Consiliul Local, către firma Leone de la Bistrița Năsăud, cu sedi în Bistrița Năsăud, rugăm, vă aprobăm un teren în valoare, eu știu că îl dăm pentru tot restul vieții voastre, cât stau ăia acolo, să fie, doamne, servicii locuri de muncă în Broșteni și cât de genul următor. Acum, dacă să ne uităm, de la 25, eu am trecut pe Gabriela Ceaușescu, am trecut în, eu n-am înțeles ce înseamnă democrația asta, că doar democrația a fost mai grea pe Gabriela Ceaușescu. Țin minte la școală, când mă întreba învățătoarea ce ai mâncat acasă, îi spuneam două porții. Și dar de care? De ce ai? Că doar nu puteam să spun de carne, că atunci știți, nu? Acum a ajuns mai rău. Ca Gabriela Ceaușescu. Acum poți spune că a băut ceai, într-adevăr. Nu mai place ceaiul acum, nu? Acum poți spune că ai mâncat carne, dar nu te crede. Să iei, da. Da, adevărul că este o problemă cu locul de muncă și în Broșteni și pe Valea Bistriței și în România. Guvernanța actuală a pus șablonul din Uniunea Europeană pe mentalitatea și sărăcia și condițiile la noi de și mai sunt, acum mai este. Îmi place, domnul primar, mers la București cu lemnare. Într-adevăr, o mers, nu e nimic de comentat. Acum, probabil că mulți spune campania electorală, mulți spune că nu e campania electorală. Dar chestia e în felul următor. Sunt și firme mari care vin și ne calcă podul ăsta nostru. S-au pus aia de 10 tone, dar firmele cele mari, eu cred că nu plătit niciunul. Dacă vă uitați pe hârtie, cred că niciunul nu plătit vreo taxă precum că peste pod de la Broșteni, din altă parte, cu condiția a persoanelor juridice și fizice de la noi. Da. Nu? Cu excepția riverani. Da. Se termină cu lemnul, eu nu văd pe nimeni. mereu și ce mai face? Am tipărit robinetele, inclusiv acum 2 ani de zile, am dat hotărârea, doamna contabilă aici, am dat hotărârea de Consiliu, prefectul ne-a atacat contencios administrativ și ne-a arătat-o pe motiv pentru că ăla plătește rovinetă, plătește nu știu ce, noi putem suprataxa pe strada neagră. Deci, dar mai este un pic să duce podul de vale. Ați văzut cum mănâncă apa? Ce face? Ce plătea? Plătește Broșteniul? Tot noi plătim. Păi eu de ce am spus că susțin că parte din rezervă să rămână aici? Pentru că în afară când ne strică drumurile, camioanele de 40 de metri cubi și plătesc impozite în altă parte, nu avem niciun avantaj. Deci pentru noi, cotrigașul distrug, remorcile negre îl distrug. Deci asta știm și noi. Și noi am dat și nu e... Deci am pierdut în instanță să punem rovinetă pe strada neagră și pe drumurile comunale. Pe Cotrigaș și pe Neagră. Pe Cotrigaș și pe Neagră. Pentru că zis că i-am discriminat, deci am adăugat o taxă în plus și nu e corect să o punem mai. Pentru că încasează odată statul și nu mai lasă comentarii. Deci atunci prefectul, domnul prefect ar trebui anunțat, domnule, vin și dumneavoastră la Broșteni să vedeți așa ce puteți taxe și impozite, dar le strică și alții care vin în alte părți și care care fac afaceri din Broșteni și tot noi ducem eu. Una dintre propuneri ca să nu se mai strice drumurile, deci îi ca parte din transportul ăsta lemnos să ajungă la CFR, ca să nu circul de aici și până la Bacău sau până nu știu unde, să mergi în prima gară și să urci pe tren și pe urmă ca să nu mai strici drumurile. Pentru că e clar că drumurile au fost făcute pe timpul lui Ceaușescu, când cea mai grea era o rabă, care punea nu știu câte, și acum au intrat mașini cât un autotren din asta. Trebuie găsit o soluție. De la 8 toni pe zi se facă așa la 25. Pentru noi, pentru Broșteni. Cum a fost calculat la 8 toni? Se termină și Broșteniul ăsta. Mâine nu mai există. Da, ce se termină, deja e terminat. Eu nu văd niciun viitor aici. Eu nu văd viitorul copilor mei aici. Sau nu văd viitor, al meu viitor nu văd. Cu toate că m-am dus și am muncit pe afară și am făcut și eu o căsuță acolo. Nu văd viitorul meu. De ce nu văd? Dezavantajele noastre pentru care... Deci noi avem și un dezavantaj aici. Nu avem linia ferată, suntem departe de granița de vest și nu avem terenuri.
Alt dezavantaj a fost că să bucură Roșteni oraș. Cea mai mare. Cum ce să mai... Nu mai suntem zone favorizate. Da, nu e adevărat. Uitați-vă, dacă discutăm așa, gura humorului nu a fost comună. Și-o luat Dorna. Nu a fost comună, da. Păi da, și-o luat Dorna. Dorna au rămas în urmă ca stațiune, ea ai rămas față de ce evoluție a avut humorul de la... A fost interese politice la humor mai mult decât la Dorna. Ioanu, ea de la gura humorului, eu a ajutat mult mănăstirile lui Ștefan cel Mare. Dacă venea Ștefan cel Mare și făcea ceva aici... din genul orașului, a ajutat și părtea de schiri, numai mănăstirii. Mănăstirile acum... Da, dar au primit finanțare și s-au dezvoltat. Au știut să facă proiecte, au știut să țină de ele. Și la noi în Broșeni s-ar putea face părți de schiri? Avem proiecte la fonduri, nu sunt fonduri decât europene și abia de acum au intrat noi orașele sub 10.000. Deci am intrat 2014, 2020, deci multe lucruri nu merg bine, nu din cauza că n-am ști noi dintr-o localitate mai mică ce să facem. Uitați, strategie 2014, 2020, o avem că fără asta nu se poate și încă fără nu știu ce, dar ea se cheamă 2014-2020 și 2016 și ea n-are puși bani de guvern sau de ăștia pentru finanțare. De exemplu, deci ar trebui să-i spună strategie 2017, 2030. Deci e 2014, dar guvernul nu a pus banii pentru finanțări. Noi tot discutăm și tot facem... De exemplu, sunt comune, nu au timp consilierii sau nu are timp primarul sau angajați primării să se ocupe de atragerea proiectelor. Dom'le, comunitatea de aici din Broșteni. Mulți oameni sunt de acord că și-au discutat și ieri se discuteau asta de săptămână. Dom'le, sunt de acord, fiecare om să dea un 50-30 de lei, să adune niște bani, să fie adus un avocat sau un jurist pentru a atrage cele fonduri. E foarte simplu. De aia nu trebuie să dea lumea. Deci, dacă ați ascultat cu proiectul, noi anul trecut am avut, aia se discuta despre excedent. Deci noi am trecut de anul trecut pe anul ăsta cu 5 miliarde din cont Primăria Broșteni. Avem făcute proiecte, dovadă că apa, canalul și astea le-am pus. Și canal, pe noi nu doare apa și canal, pe noi nu doare locurile de muncă, nu e treaba de apă și canal. De exemplu, și apa și canalul se face cu firme din altă parte. Lucrează cineva pentru firmele celea din Broșteni ca să câștige bani. Procedura trebuie să poate fi se află lucrările. Asta e procedura. Să scoate licitații, e drept. Nu lucrează nimeni din Broșteni pentru frumusețarea Broșteni. Toată lumea vine din altă parte. Asta pentru că nu sunt firme făcute aici. Dacă ar fi firme făcute... Și dacă ar fi făcute, nu poți să-i dai lucrare. Tot în licitație. Tot la licitație. Asta e procedura legală, nu poți să ai. Eu aș, doamna Nicolina, supun la vot punctul 5, că punctul 6 este exact discuție pe care le faci la strategie. Supun proiectul de hotărâre a bugetului local, ca să putem trece la punctul 6, unde este deja strategia de dezvoltare durabilă. E discutată jumătate din aia. Cine este pentru? Abțineri sau împotrivă? Ca să putem trece la punctul 6, că aici este exact discuție cu privire la strategia de dezvoltare durabilă a orașului Broșteni, Suceava, 2014-2020. Cum a spus domnul primar, putem să spun 2007. Ca să depui proiecte pentru fonduri europene, trebuie să îndeplinești anumite lucruri. Să ai o strategie. Pare, câteva, e făcută la fel. Deci pentru această strategie, noi am pus și aveam și clientele unde ne lăudam. Strategia am făcut-o nu pe banii primăriei, am făcut 100 de localități, doamnă contabilă, din județul, din România, 100 de localități, am făcut strategia la București. Suntem prinși de implementare. Lucian a fost inclusiv în Italia în vizită, nu mă opic că e o chestie interesantă. Și pentru că am făcut strategia pentru un proiect cu fonduri europene, deci avem promisiunea că o să primim 2 proiecte. Și ne-am orientat pentru astea 2 proiecte. Vorbim de proiecte comunitare, care sunt folosul la tot. Nu de... Deci, unul, am făcut 10 km de drumuri comunale și al doilea, canalizarea la stat. Deci la care se lucrează și astea le depunem urmarea strategiei de interes general. Desigur, noi mai avem o multitudine din asta, pe drumul pe Neagra, ai depus iarăși. Și noi ne-am pregătit, dar vă mai spun o dată, scrie, strategii 2014-2020, suntem în 2016 și banii nu spuși încă de Guvernul Român. Deci suntem ținuți pe loc, nu că nu-i lipsa proiectului sau a științei, că acum vin o groază de firme de consultanță, trimit e-mail-uri, dacă nu știți și vreți să faceți proiectele cu noi, că vi le duci în cap-coadă.
Deci sunt. Nu-i pusă finanțarea. Și uitați, au trecut 2 ani. Acum, referitor la locul de muncă, și primarul din Borca a fost la discuția când s-a discutat despre firma Aereone și ei vor să delege 3-4 consilieri de la ei și normal ar trebui să delegați și dumneavoastră 3-4 consilieri de la ei și vedeți între primăriile astea două care are pământul să le dea la oamenii aia să vină să-și facă fabrica aici. Nu că eu n-am nici interes să zic dar toți avem interes. Nu cunoaștem nimic de la Leone de acolo sau nu există discuții să convingem pe cineva ca să facem locuri de muncă. Cu oricine, dacă ai un chioșc, nu vinzi pentru că nu sunt locuri de muncă. Deci toate sunt legate. De-ar veni... Acum, cei mai tare presată din România este Moldova. Știm cu toți treaba. Cea mai săracă zonă din România. Cum treci dealul de la Batradon în partea alaltă? Cum suntem în Europa? Cum suni un patron să te angajează? Cum îți spune că îți dă 23, 25 de milioane, depinde de ce faci. Deci, nu? La noi în Broșteni. Acces la linia ferată, aproape de granița diversă. Mai am eu vis-a-vis de partea de viitor. Deci aceste firme de consultanță să ofere, fac proiecte foarte bine documentate. Dar toate, pentru finanțare, se obțin niște punctaje. Noi, Broșteni, avem o omisiune. În sensul că nu avem trecut niciun, cum să spun, nu suntem declarați ca zonă turistică. Crucea a reușit și au trecut partea de navale de Crucea, zona Toance, au prins totul ca zonă turistică. Și anumite proiecte, nu contează, pot să fie turism, pot să fie orice, dacă se fac pe arealul respectiv, ca locație, beneficiază de punctaj pentru finanțare. Adică dacă putem identifica și putem să declarăm o zonă, zona neagră, sau ca zonă turistică. Mă scuzați, acum 2 ani de zile am discutat în Consiliul Local și am dat o hotărâre de identificare, să mergem toți pe neagra, identificarea unei zone pe versantul din nord pentru pârtii și pentru și dacă o identificam și o fotografiam de 10 ori, banii nu sunt puși încă. Deci în momentul când ei anunță direcțiile, ei nu pun bani, ei spun punem bani pentru apă, canal, pârtii, săli de sport. Deocamdată nu spuși bani nicăieri. Nu vorbeam numai de pe parte de... Dar noi nu putem să finanțăm și noi. Deci poate fi exact. Primăria nu poate finanța așa ceva? Ba putem, dar asta vorbeam, suntem primării care noi să ne luăm să finanțăm 1.000.000 de euro un proiect, e complicat. Noi adunăm din taxele noastre și impozitele 200.000 de euro pe an. Atât adunăm din taxe și impozite. Și mai adunăm 100.000 de euro dacă începe iarăși să funcționeze închirierea pășunilor și sub 100.000 de euro de la pădure, că am făcut amenajament. Deci astea sunt veniturile noastre. Sunt bani. 400.000 de euro sunt venituri pe... Da. Noi de ce tot ne lăudăm cu apa și cu canalul? Deci una e de 2 milioane jumate de euro și una de 2 milioane. Deci 4 milioane jumate de euro, din care noi avem cofinanțare sub 100.000 de euro. 200.000 de euro. Una e 11 milioane, una e 7 milioane. Deci la 4 milioane și ceva noi avem cofinanțare 200.000 de euro. Deci noi n-adunam 4... Deci e o realizare pentru noi că am prins astea două, pentru că sunt atâția bani. Deci noi trebuie să uităm la venituri. Dar nu funcționează încă la nivel de țară programele astea de care să... Noi suntem pregătiți că avem consultanți din Oradea, din Brașov, din Iași. Deci nu, în momentul când nu a anunțat statul pentru ce-a pus banii, că degeaba face astăzi un proiect pentru... dau eu exemplu, orice, canalizare. Dacă guvernul nu pune bani, trebuie să fii pregătit așa cu toate și când nu a anunțat, bă, niciodată, pârtii deschise, zic, imediat dai drumul la aia. Că degeaba faci un team de proiecte și nu sunt finanțate de guvern sau de Uniunea Europeană. Dar noi suntem pregătiți și orice primărie, cât ar fi de mică și nu știi, vin alții și îi spun, hai bă, că te luminez eu, îmi dai mie să fac proiectul și să-l duc cap-coadă. Deci, mare lucru să-l depui la Piatra Neamț. Vine și cu susținere. Deci cu apă și cu canalul noi ne-am descurcat fără consultant, fără nimic. Am mers la București eu și cu Florin Baran, care a făcut proiectare, studii de fezabilitate. Și l-am dus la capăt. Și avem 8 luni de atunci de când n-am reușit să intrăm încă
în faza de licitație. Pentru că tot guvernul promite că subțiază, cum să zic eu, procedura asta, adică te lasă să ieși mai repede, simplifică ca să ieși la licitație. Și luna asta intrăm la licitație, într-o lună, două să avem constructorul și avem finanțat și ne-au dat până în 2018. În 3 ani de zile trebuie să terminăm lucrarea. Ei spun că asigură sumele. Da. Condiția să poată fi atribuite contractele, să execute lucrările, să solicităm decontarea. Că toată procedura asta se face... Deci suntem pregătiți și nu noi suntem pregătiți. Orice comună e pregătită, că vin atâtea firme din astea care se oferă să te... De exemplu, iunie am depus pentru autorizația de apă, de la apele române. Încă n-am obținut autorizația pe amândouă proiecte. Atâta de mult durează. Deci dacă ai ghinionul să-ți trebuiască de la drumurile naționale un aviz și-l obții într-un an de zile, înseamnă că e... Deci am depus acum la drumuri naționale, am mers la poliție, poliția au spus nu, te duci la drumuri, după aia vii la noi, după aia vii iar înapoi la noi și mergem la Iași. Deci eu durează. Și ca să înțeleg, că m-am interesat și eu de ce, mai mergem pe la câte o întâlnire din asta și discutăm. În Polonia, ca să obții un... De ce polonezul a ajuns la 80-90%? Nu e un secret, dar nu știu de ce nu aflam, știu și a noștri, nu știu de ce nu fac. Ca să te duci, de exemplu, eu vreau să fac pârtii de schi. Atâta te duci, pârtia de schi, terenul asta, și o pui. Și el îți spune, bă, nu-ți mai bate capul, că nu e eligibil ce vrei să faci tu. Las-o asta. La noi te duci cu toate astea, cu parte din avize și îți spune, nu e eligibil. Ia-o din nou și numai te încarci. Că te duci cu 3-4 și el spune, ținte de ăsta. De acum fă ținte de drumuri, ținte de tot. Și polonezul a ajuns la 80%. Da, e foarte frumoasă documentația care... Deci o simplifica lucrurile astea. La noi încă sunt complicate. Și eu până să ajung din particular, credeam, bă, se poate mai... Nu, la un moment dat intri în birocrația asta care e făcută și trebuie să-ți... Nu-ți permite legea, te oprești, te stopează. Da, să știți că și multe îți dau speranță, dar îți dă termenul cum o dat 2018 la apă canal. Mă scuzi, Fani, multe le-au încurcat schimbările de guvern, au oprit, de exemplu, finanțările la niște... Suntem noi, școala din Cotrigaș sau nu știu care. A venit următorul guvern și o să nu mai dăm bani la școală. Începem nu știu ce și stă... Neterminat. Și se mai întâmplă și el îți dă termen 2018, dar finanțarea ți-o dă la începutul anului 2017 sau la jumătatea anului 2017, ca tu să nu mai ai timp să te încadrezi în termen 2018 trebuie să fii gata. Nu poți face o lucrare de asemenea învergură într-un an jumătate. Păi dar Holden Holdița era aprobat în 2 ani de zile. Uitați-vă că sunt trecut 5, am început în al 6-lea, cred că până în 2020. Dar dați-vă seama ce înseamnă canal. Și lucrare... Sunt bani, dar eu văzut că ocupat și au lucrat cu o singură echipă vara trecută pe Cotrigaș. Pentru că a durat foarte mult de contare, au avut o factură din 2013 care s-a terminat finanțarea la sfârșitul 2014, deci a durat 2 ani. Aici dacă discutăm e o întreagă discuție. Da. Nu se termină de discutat mult. Nu mă uitați-vă cu strategia, deci o avem, tot o facem, dar nu îți trecuți 2 ani și nu au pus bani la asta. Deci pregătite... Băi, măcar jumătate, măcar jumătate din ea, băi, hai să le dăm drumul și la ceva acolo, da. Ceva. Ca să ai un suport cât de cât financiar. Cel mai bine o mers, deci ca să vedeți, dar nu e în regulă în România. O mers finanțarea pe fondurile guvernamentale, deci cu banii guvernului din taxe și impozite. Deci, mai simplu acolo. Le-o dat drumul. Aici avem o problemă cu luarea banii de la Uniunea Europeană, tot guvernul trebuie să-i pună pe piață, deci ăia nu ajung. Da, o frică de a folosi banii europeni, de ce? Că românul tot o leacă să ciupească și zice, băi, ne facem de cacao. Dar și condițiile draconice. Și condiții draconice, da, bineînțeles. Dar noi ne le-am făcut, românii și le-am făcut. Să știți că noi am vrut să fim mai catolici de papa. Asta domnul Stei, toți o să spui, polonezii nu s-au încurcat ei. Dar spaniolii? Spaniolii la fel, au tras treburi foarte... Păi se șterți. Dar până și ce e atât așa? Dar cum? În afară de noi toți. Da. Dacă mai sunt discuții... Strategia o pune. Aici era problema în afară de strategia care există deja pentru apă și canal. Că ar trebui să delege... Ar trebui să delege, domnule,
din 3-4 consilieri, o comisie să... Doar o mașină, primăria are o mașină, eu poate dați până la Bița, să auzi de vorbă face-to-face cu oamenii aceia. Probabil că trimite... Da, mergem, dar probabil că vor să meargă și ăștia la Borca și să face două delegații, și Borca și Broșteniu, și mergeți împreună, probabil să găsești undeva un pământ să dea la... Merge, cum a mers la București, mai mult doar cât e până în... Dar cât e aici? Dar bine ar trebui să vină ei la noi ca să vadă și natura terenului și toate, să știi? De ce oamenii scrie pe site-ul ăla exact? Noi am umblat în multe județe din țară, dar am avut refuzele consiliilor locale. Dacă un consiliu local sau dacă noi le facem invitații, cum să nu vină? Dacă un consiliu local sau o primărie ne invită la o discuție, când ne-ar pune în posesie un pământ pe termen de 100 de ani, ca noi să fim sigur, ei cu mare plăcere vin și am nevoie asta să ne invităm, când facem noi de partea Consiliului Local o invitație, vin, văd, împreună cu... Mergem mai mult. Da, cum? De acolo comisii, Balan. Cum se cheamă firma? Leon. Ai privat, nu se Facem o comisie puternică. Se cheamă firma, se cheamă Leon. Oameni de Cruce, de Broșteni. Sunt oameni de Broșteni plecați în Broșteni. Pensionar de aur au autobuse care... Mai venit la firma de Deci asta strategia, oricât am dezbate-o, deci e făcută și trecută prin filtru, cum s-a făcut cu fonduri europene, deci, și avem avantajul că ne-au promis la toți care am participat la programul ăsta că ne dă două proiecte, ca să aibă finalitate, adică... Deci până vine firma asta, site-ul Consiliul Local sau Primăria Orașului Broșteni a zis cu primăria din Botoșani, nu mai la vreo 30 și ceva de ani. O plecat la de muncă. Și aveau casă, aveau tot. Și au pus pe un site, domnule, cine vine în Botoșani să lucreze pământul, îi dăm casa degeaba. Ați venit peste 20 de familii din sudul țării, din Oltenia. Deci există soluția de să pune pe site, să o ocupe. Asta este o chestie care a spus-o Costache. Bun, merg consilier sau primarul, dă telefon la firma de domnule, vină încoace cu ședința de Consiliul Local. Și sunt mai multe, ascultați aici. De exemplu, Aradul, Bistrița, Clujul. Deci oamenii ăia chiar au nevoie de forță de muncă. Exact. Oamenii ăia cum zic eu, și-ar mări firme și companiile de străini care vin în România, capacitatea, dar prin alte locuri, că ei nu mai au cum să mai absorbă păi nu poți să dă ei forță de muncă de să duci acolo, n-ai cum. Păi n-ai cum. Așa dacă le oferă ceva o... Marea problemă care o au multinaționalele sau firmele astea, vă spun ce strict. Ei se leagă foarte mult de accesul de la european până la teorie. Ne încadrăm la informarea care... În Moldova, drumurile se pe tot pe an. Asta sunt opreste. Păi el îți face o oră. Avea făcută la sfârșitul ei informare. Aici faci 2 ore până în Dorna, dacă e să parcă și colegi. Da, mai avem ceva? Mai stai și vorbim. Da. Dacă vreți o comisie, acum putem să o stabilim. Nu, care vrea mergem toți, uite, avem microbuzul nostru, dacă e în timpul săptămânii, avem un microbuz care poate să fie și reprezentanța oamenilor. 11 persoane, are 11 locuri. Trebuie să stabilești întâi foarte clar ce e oferi. Ca să se duci la o discuție. Da, deci trebuie cu comisie, trebuie întâi să ne punem la punct exact ce ne ceri. Eu cred că mai bine ar fi să vină dumneavoastră, să le facem o invitație, să vadă localitatea, ei au ochiul format, știu despre ce ei vor. Vasile, dacă afle adresa lor. Ai adresa lor? Nu, părerea mea este o scrisoare de intenție. Ce ar interesa ca suprafață, ca dotări, ca utilități celelalte. Și în funcție de asta, noi să identificăm aici și în funcție de ce ai ce identificăm, problema e să avem noi ce să... Dar trebuie să vedem să vadă și el. Care spațiu? Eu am auzit că ei au probleme cu drumul, de la Bătrădor. Nu vor așa. Se modernizează. Deci faci o nu mai cred, dar tu și-o tras cablu și curent și tot ce necesită.
Și din la Rusca. Era legat de traseul la dacă nu tăia o pamblică acum cu nu știu câți kilometri, dacă scădeau ce s-a dărâmat, în anul ăsta mergeam pe minus. Era un caz care nu s-o mai întâmplat, adică ești să ai la începutul anului 300 de km și la sfârșit să ai cu vreo... Doctor, ai declarat în ce ședință? Punctul 9 nu se pune la vot, discuțiile rămân în discuție. Nu e la ședința de prescriere, amin.